Aproximativ 27.000 de copii au creat o atmosferă de-a dreptul senzațională aseară pe Arena Națională la meciul disputat între România și Norvegia. Tricolorii au fost susținuți la cel mai important meci al acestei campanii de calificare de 10.000 de copii și însoțitori. De la Făgăraș au plecat un număr de 42 de copii cu vârste cuprinse între 8 și 11 ani, toți legitimați la CSM Făgăraș. Puștii făgărășeni au beneficiat de bilete gratuite la acest meci datorită faptului că Clubul Sportiv Municipal Făgăraș este afiliat la Federația Română de Fotbal. Ei s-au numărat printre cei 27.000 de copii veniți din toată țara cu autocarele. Copiii au fost echipați cu steaguri și fulare cu România și pregătiți să-i susțină pe tricolori. Cel mai impresionant moment a fost acela în care copiii au început să cânte imnul național Deșteaptă-te române. A fost un moment care i-a impresionat vizibil și pe tricolori. Deșteaptă-te români, prezența celor 27.000 de copii la meci a fost una demnă de un record mondial omologat. Niciodată în tribunele unui stadion nu au fost prezenți atâția copii, recordul până aseară fiind de 20.000 de copii.